O văd. Nu văd nimic. Dați-vă la o față. O văd. Pornește. Ia, poți să duci până la race? Wow. O vezi? Da. Și văd că nu știu de ce face valul ăsta. Păi da, intenționa să mă fac pe mine să mă opresc și eu din filmat, dar eu nu. E de control. Se blochează, nu? Da. Hai să încercăm. Mai are cineva o piatră. Văd. Vezi că se întoarce? Da. Și a lui și eu dai lui acasă? Eu dau să le ia acasă? Ui. Lui... Ia. Adi! Wow! Nu mă cât de departe poți, Adi. Ia închide strapele alea. Hai, filmează, o filmezi? Da, o Unde filmez. filmezi? O filmezi pe ea? Am prins-o. Sunt mai pe ecou. Ce s-a întâmplat? Mai filme și altceva, dacă acum de ce se întoarce? Hopa! Companie nedorită! Upsi! Să nu mă împingi în apă.